La mulți ani UNESCO, 75 de ani, la mulți ani UNESCO România, 65 de ani, iată mesajul meu. Sunt profesorul Laurențiu Damian de la Universitatea de Artă Teatrală și Cinematografică din România și directorul studioului Video Art din Ministerul Culturii. Am contribuit prin studioul Video Art la imagini și câteva filme care însoțeau dosarele de acreditare. Printre aceste filme pot să citez Cetăți fortificate în Transilvania, Mănăstiri, patrimoniu material și patrimoniu imaterial, Cămașa românească, Ia, Cămașa cu altiță, Scoarțele populare și, nu în ultimul rând, dansul emblematic al românilor, Călușul. Încă o dată, la mulți ani, UNESCO, o mare organizație care a salvat și nu numai, a conservat nu doar patrimoniu, ci și memoria culturală mondială.